pe care l-a avut cu Miron. Publicul îl taxează pe totuși carismaticul atacant al Astrei. Intervenția incorrectă a lui Alibek este însă indubitabilă în opinia mea. El îl îmbrâncește acolo pe Miron și arbitrul Sebastian Colțescu vede această incorectitudine. 0-0 așadar, 10 minute aproape trecute din partidă. Un alt meci care s-a disputat astăzi în fotbalul românesc este la nivelul ligii secunde. CS Balotești, Petrolul Ploiești, 0-3, meci pe care de asemenea l-ați putut vedea în grila noastră. Un jandar și gol! Scrie cu un șut superb la rădăcina barei. David Lazar a fost